Doamnelor și domnilor, stimați telespectatori, stimată doamnă, doamna Sanda, mămițule dragă, doamna Sanda, doamna Sanda, Sanda, doamna Sanda, dragă Sanduca, dragă Sanda, draga mea Sanda, Sanduca, măi surioara mea, dragă Sandica, dragă Sanda, scumpa Alexandra, draga mea soră. hello Sandra, Sanduca dragă. Deci fii atentă. Astăzi este 22 noiembrie și de ziua ta, mămico. îmi doresc toată multă fericire și noroc în viață. Să-ți doresc sănătate și bucurie. Să rămâi la fel de haioasă. Să fii fericită în noua voastră casă, unde sperăm ca tu să te simți ca în rai, înconjurată de flori. Toate planurile tale alea frumoase să ți se împlinească. veritați toate cele mai frumoase cuvinte pe care nu le puteam rosti. Vă dorim să vă bucurați de copii, să ai parte de tot ce e mai bun pe lume, să te bucuri foarte mult de casa pe care ți-o dorești. Să ți se îndeplinească Absolut toate dorințele. Să ai parte numai de bucurii, să fii sănătoasă, să fii fericită. bucurie alături de cei dragi, de familie, de prieteni. mister, pasiune, căutare, meditație interioară, pace, pâine și iubire. Și bunul Dumnezeu să-ți dea tot ce-ți dorești și ai vrea. Sub bagheta magică a vrăjitorului din Sighișoara, nu din Oz, adică Teofil Octavian. A big kiss that I love you and all the best for this special day. asta e. Păi hai să vedem. Așa cum spui despre o floare rară, piatră rară, pasăre rară, tu ești o persoană rară. Persoană elegantă și distinsă. Ești foarte tânără. Ești cea mai tânără la minte dintre toți. Cât de superbă ești, cât de frumoasă ești, cât de nemaipomenită și de bună ești. Mulțumesc ție pentru că existi. Mă bucur că te-am cunoscut. Viața noastră probabil ar fi fost alta dacă n-ai fi existat tu. Nici nu pot imagina. Că la mine sunt doar 34 de ani în curând de când te am în custodie. Îți mulțumesc mult că existi în viața noastră. Ești extraordinară. Și îți mulțumesc pentru tot ce mi-ai oferit tu mie. Pentru ceea ce sunt eu acum. 1000 de sărutări și îmbrățișări și alte 1000 ancora. Am lucrat 30 de ani în acest studio împreună. Mi-aș dori să mai lucrez cu tine încă cel puțin 40 de ani. După cum vezi, scaunul ăsta te așteaptă în continuare. Că avem treabă. Mii și milioane de pupici pe ambii obrăjori. La mulți La mulți, mulți ani. La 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 mulți ani! La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani frumoși și sănătoși! La mulți ani! La mulți ani! La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani! Mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani! La mulți ani! Tanti auguri. La mulți ani, scumpa Alexandra. La mulți ani, draga mea. La mulți ani! La mulți ani, mami. Iubita mea, la mulți ani, multă sănătate și la anul, când vei face în plus față de anul ăsta cu unul, să sărbătorim chiar aici, cu multă lume, adică cu prieteni și cu cei iubiți. Hai, te pup!